Ursul Gabi zice: dar cum aș putea să fac? Nu să am milioane, doar să ies din Matrix. Ursule Gabi, bine că ne-ai scris, te putem ajuta. Intră în cel mai revoluționar program de libertate financiară și upgrade la viață, căruia i-am dat drumul. Vreau și eu all-in-one. Tot ce trebuie să faci este să intri pe site vreaușieu.ro, vreauceo.ro, completează formularul și urmărește după aceea oferta, e-mailul de la noi cu oferta pentru accesul în program. Până una alta o să-ți arăt cum să faci 1000 de coco pe lună extra la venitul pe care îl realizezi în prezent. De ce? Pentru că unul dintre programele pe care le-am inclus în Vreau și eu All-in-One este exact asta, cum să faci 1000 de euro extra la venitul pe care l-ai lunar. Alt program este Vrei să fii milionar. Alt program pe care l-am inclus este pentru cei angajați care au rămas fără de muncă sau care vor să-și dea upgrade. Se numește De la șomer la candidatul numărul 1. Și acum, ursul meu, să-ți arăt și tuturor celor care vor să știe cum să faci 1000 de coco în plus, extra față de venitul pe care îl realizezi în prezent. Un exemplu, una dintre metode, din multele metode, intră pe orice site de imobiliare, fie că e în românește, fie că e din străinătate. Fiecare site de imobiliare are două zone, una de închiriere, una de vânzare. Intră pe orice fel de anunț de aici, du-te la zona de poze, o să vezi că fiecare anunț are poze, descarcă toate pozele de aici, editează-le, să-ți iasă un video pe care ți-l arăt imediat, ceva de genul ăsta. Un astfel de video ridică valoarea proprietății respective, valoarea percepută a proprietății respective, iar fiecare agenție de acolo sau fiecare proprietar de apartament va fi interesat să cumpere acest video de la tine. Dacă îl vinzi cu 100 de euro și faci 10 astfel de vânzări, ceea ce nu este greu, pe lună, vei face 1000 de coco pe lună. Dacă vrei să te învăț cum să faci chestia asta și vrei după aceea să te învăț și cum să o promovezi, cum să o vinzi, cum să ceri acest preț, înscrie-te în programul revoluționar Vreau și eu All-in-One pe site vreaușieu.ro, vreauceo.ro. Urmărește după aceea e-mailul de la noi cu oferta specială de acces în program și du-te la zona după aceea de skill-uri în care ai și acest skill. Da, ursul meu, hai, ne vedem pe parcurs. Te salut deja cu tradiționalul mormor. Pentru cei care nu știu cine sunt, ce fac, vedeți că e video fixat la cont, pe scurt. Am creat în ultimii 21 de ani și creez în continuare multimilionar cu ceea ce știu eu să fac. Am construit brandul numărul 1 în România cu ceea ce știu eu să fac.